Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Puneți like, abonați-vă și apăsați pe clopoțel să fiți la curent cu tot ce postez și scrieți-mi în comentarii dacă v-a plăcut. Acum, acea este tot prietena mea care joacă de pe tabletă, nu de pe telefonul mamei ei. Și este și ea în videoclipul meu. Impostor din prima. Wow! Chiar îmi place. Nu pot să cred că trebuie să o omor și pe Magnitri. Dacă o omor e bine, dacă nu o omor tot iar bine. Ok. Hai mă, Maro, vină mă încoace. Ok, nu vrei. Eu am aici niște locuri. Mamă. Bă, ok. Oh, yeah. Hi. Pe bune, Magnitri dădu alarma. Ok. Eu credeam că nu o să dea. Asta e. Oval Fang. Chiar dacă e impostor cu mine. Oval Fang. Ok, și apoi... Sper să dea vina pe Oval Flank. Stai să-l votez. Bun, l-am votat. Wow, nu pot să cred că și albul trădează. Deci, cea care a dat alarma este prietena mea, care joacă de pe tabletă, nu de pe telefonul mamei ei. Da. Din nou apare în videoclipul meu. Așteptăm să vină voturile, că e mult de așteptat. Până atunci mai scriem aici că e Oval Fang. Da, și eu zic Oval Fang is suspicious. Oval Fang este suspicios. Da, pentru că știu că e impostor cu mine și eu vreau să dau afară. Mersi, Magnitri, că ești de acord cu mine. Pentru că, normal, dacă eu sunt impostor, normal că Magnitri a văzut că eu l-am omorât și și-a dat seama că eu sunt impostoare și știe că eu știu cine mai e impostor cu mine. Că e normal, nu? Că impostorii știu cine e impostor cu ei. Deci, ok, Nuti Hill și-a pus X singur, la fel și Swiftkin. Nu mai contează. Bun! Eu i-am zis să-l votez pe Oval Flank. Nu contește. Cineva se uită pe cameră, mă duc să-l omor. Bă, să nu mă vedeți că vă omor. Ia te uita cum eu dau start. Ok, să modificăm, pentru că eu vreau să le modific. Da. Când joc eu. Ok, îl dăm la atât.
omoare, am scăpat. Pe cine să dau eu vina? Nu o să dau vina pe Magnitri. Sorry. Ei bine, eu zic Magnitri. Și eu zic doar o dată, nu spun de o grămadă de ori. Dacă e impostor, înseamnă că am dat pe Magnitri afară. Pentru că oricum dacă ea o să fie dat afară, e dat afară, nu? Ok, cred că s-a supărat că am dat vina pe ea. O să vedem. Mă duc înapoi. Stai, unde mai am tascut? Da. Ok, sabotaj. N-am timp. Wow. Vreau să-i fac o farsă și vreau să... Vreau să-i fac o farsă să văd dacă se costumează ca mine. Pentru oricum după aia mi-l schimb dacă văd că se costumează ca mine. Deci nu pot să cred că s-a costumat ca mine. Ia să mai încercăm. Bine, de data asta lăsăm așa. Am vrut să văd dacă chiar mă crede că vreau să-l pun pe ăla. Da. Ce-o fi zis oare? Noi ne costumăm la fel, trebuie să avem culori să se potrivească. Nu pot să cred a doua oară impostor. Mamă. Ui! Auci. Ok. Ui! 2, 1, Valeu! Mamă! Mă văzu sau nu mă văzu? Mă văzu? Ui, mi-e frică! Vino, încoatrege! Prostule. What? Mamă! Da, o dau vina pe bune. Și o să omor în fața lui Magnitri. Știu că ești impostor cu mine, dar tot te votez. Ce tare! Mamă, vere! Sorry, bro! Bun, deci o să omor pe Magnitri să vadă că eu sunt impostor. Chiar să mă... Ok, mersi, că ai închis ușa acum aici. Help me! Mă prefac. Bun, aoleu, bă, vreau să fac. Treci, bă, fac. Aoleu! Mamă, mă văzu alb, de ce am făcut asta? Mamă! Aoleu, mamă, dacă o să fiu dat afară! Mamă, deci mi-e frică pe bune, mi-e frică să nu fiu dat afară! Mamă! Bă, deci mi-e frică, pe bune mi-e frică să nu fiu dat afară. Nu se poate, nu se poate. Asta este, nu aveam încotro. Trebuia eu să omor pe Magnitri de față cu ăla. Trebuia să închid ușa. Salut, Magnitri! Bă, unde te duci, mă? Te supărași pe mine?
mergi, mă, cum te duci? Bă! Eu mi-ajut impostorii. Pe Kewal, cum îl cheamă? Eu nu mai văd pe nimeni pe aici. Bine, văd. Prostule, nu acolo trebuia. Cred că... Deci trebuie să-l caut pe el. Ok. Mamă, dacă l-a văzut pe camere, că se vede. Asta, cuvântul de frate, nu-mi place mie, pentru că nu-mi place să văd învingere când sunt impostor, că eu vreau să-i înving. Bun, pun altceva pe cap. Te-mi pun ciraș. De-au stat. Am fi noi 8, da, la mine, banana, uneori dacă mă mai prostesc și zic I'm a banana, adică vreau să zic I'm a impostor. Impostor, wow! Îmi place jocul ăsta. Deci îmi place foarte mult când sunt impostor. Mă duc la Magnitrim și omor pe cineva în fața ei. Pleacă, griule! Verde, mă, nici n-apucai să te omor, că tu ce faci, mă? Eu o să zic ecoalapele, cum se genul ăla. Gen, da, vreau să dau impostori afară, să rămân doar eu cu un alt impostor sau doar eu singură. Deci eu l-am trădat pe el și el mă trădează și pe mine. Ne certăm aici cine să fie dat afară. Ok. Bă, Red Grudă, du vina pe mine, las că l-omor. Doar îmi schimb culoarea. Banana. La mine uneori când mă prostesc, v-am zis, banana înseamnă impostor. Dacă mă prostesc. Impostor, cum se poate? Wow, adică pe bune. Plecați, ok. Tu rămâi. Ai, mă, pe bune. Ui, sunt impostor. Banana. Uite-o pe Magnitri. Bă, ce? Era Magnitri. Stai, mă, cineva se uită pe camere, bă. Cineva se uită pe camere.
pe portocaliu și ea să fie pe galben. Bă, ce noroc am! Cel mai mare noroc din lume. Deci, gen, clar e cel mai mare noroc din lume. Mamă, ce făcui? Făcui o mare prostie. Trebuia să-i închid. Magnitri am omorât-o eu. Bun, da. Bun. Taram, tam, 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 cred că s-a supărat foarte tare pe mine. Chiar cred că s-a supărat foarte tare. Eu sunt banana mă. Tam, tarararam, tam, tarararam. De 6 ori la rând, oh my god, nu pot să cred, deci nu pot să cred, bă, Vere. Bă, deci nu pot să cred, de 6 ori la rând, vă dați seama ce noroc am eu, ce noroc îi pe mine. Cel mai mare noroc îi pe mine. Sabotăm locul, fugiți, fugiți, că vă omorâs ea, fugiți. Chiar îmi place așa de mult să fiu impostor. Și da, chiar că îmi place. Îmi place foarte, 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 foarte mult. Da, gen am vrut să iau eu pe roz și apoi mov. Pentru că da, n-am cum să vorbesc cu ea, da. Sau merge și celălalt roz, ok. Iar eu să iau rozul ăsta. Bun. Venea și rândul meu să fiu criminal, nu? Deci am fost de 6 ori la rând impostor, nu-i așa? Chiar am fost de 6 ori la rând. Deci, practic a fost cea mai norocoasă ziua mea, deoarece am fost de 6 ori la rând impostor. A fost cea mai bună zi din viața mea. Da, mai am un task aici. Da, văd că videoclipul ăsta l-am cam lungit. Da. Salut! Eu mi-am terminat task-urile. Magnitri, dacă ești tu, omoară, bă.
nu e Slim Pot, înseamnă că era Magnitri. Da. Știam eu. Bine, prieteni, cam atât pentru azi, pentru că am lungit-o cu videoclipul. Ne vom revedea și în alte videoclipuri. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, să vă abonați, să scrieți în comentarii dacă v-a plăcut acest videoclip și să apăsați pe clopoțel să fiți la curent cu tot ce postez. La revedere, ne vedem în alte videoclipuri!